Microsorum pteropus. Microsorum pteropus, o plantă foarte populară, arată superb și este destul de simplu de îngrijit. De fapt, Microsorum este una dintre plantele mele favorite. Le cresc și le înmulțesc în acvariile mele. Îmi place și am mare succes cu ea. Vă voi împărtăși din cunoștințele și experiențele mele despre această frumoasă plantă, deloc pretențioasă. Voi încerca să cuprind cam tot ce trebuie să știți pentru a avea succes, chiar dacă sunteți începător. Microsorum pteropus este o plantă acvatică originară din anumite zone din sud-estul Asiei. Prima descriere a fost făcută pentru prima dată de botanistul olandezo-german Carl Ludwig Blume în 1833. Crește de-a lungul malurilor râurilor de apă dulce din Thailanda, Malaysia, India și China. Este o adevărată plantă acvatică, ceea ce înseamnă că poate crește și prospera în timp ce este scufundată complet în apă. De asemenea, poate fi plantată cu frunzele lipite de apă, dar rizomul și rădăcinile trebuie să rămână în orice moment sub apă sau planta se va usca și va muri. Structura plantei. Microsorum pteropus are 3 părți de bază. Frunzele. Acestea pot fi de la 1 cm până la 30 de cm lungime. Frunzele sunt de un verde strălucitor, lungi, înguste și ascuțite. Rizomul. Rizomii arată ca niște rădăcini de culoare verde închis, care sunt de fapt tulpinile. Tulpina crește de-a lungul suprafeței pe care este atașat microsorumul. Frunzele cresc din vârful rizomului, iar rădăcinile cresc de la baza rizomului. Rizomul este cel ce absorbe cea mai mare parte din apă și nutrienții de care planta are nevoie. Rădăcinile. Rădăcinile sunt de culoare maro închis sau chiar negre. Acestea, în loc să absorbă nutrienții, funcționează în principal pe post de ancoră, pentru a ancora planta de ceva, cum ar fi lemn sau piatră, și împiedică curenții de apă să mute planta. Microsorumul, fiind o plantă epifită, ceea ce înseamnă că rădăcinile sale o atașează de ceva, precum o bucată de lemn sau piatră, în loc să se înrădăcineze în nisip sau sol. Majoritatea plantelor extrag apa și nutrienții din sol prin rădăcinile lor. Cu toate acestea, microsorumul funcționează puțin diferit. Îi absorbe direct din coloana de apă prin frunze și tulpini, în loc să îi absorbă din sol. Reproducere. Microsorumul se reproduce printr-un proces numit apomixis. În loc să producă semințe care trebuie fertilizate, microsorumul se clonează. Sub frunzele plantelor mature încep să crească plante minuscule, numite plantlet, clonă. Fiecare plantă, clonă, este o replică perfectă a plantei adulte. Clonele dezvoltă rădăcini și câteva frunze mici. În cele din urmă se desprinde planta adultă și sunt purtate de curenți până se pot atașa undeva și pot începe o viață proprie. Varietăți. Puteți vedea microsorum cu diferite forme de frunze. Unele frunze pot fi furculiță, înguste sau chiar răsucite. În ciuda acestor diferențe, toate sunt considerate în continuare a fi aceeași specie. Toate sunt enumerate ca Microsorum pteropus, dar cu numele soiului în ghilimele după denumirea științifică. De exemplu, Microsorum pteropus trident. Microsorum pteropus narrow. Are frunze mult mai subțiri. Pe măsură ce planta se maturizează, frunzele capătă o ușoară răsucire, care arată cu adevărat interesantă. Microsorum pteropus middle leaf. Frunzele sunt mai subțiri decât cele de la narrow. Frunzele lungi și subțiri, crude, iar la prima vedere este greu de spus dacă este microsorum. Microsorum pteropus trident. În loc ca frunza să ajungă într-un singur punct, sunt bifurcate în mai multe direcții. Ies de pe frunza principală, precum tridentul purtat de Poseidon.
Microsorum pteropus windlove. Frunzele de pe windlove arată la fel ca Microsorum pterosum, plantă obișnuită, până când ajunge la capete, care se separă într-o grămadă de furci care se încolăcesc. Moduri de utilizare pentru Microsorum și compatibilitate. Microsorumul aduce un plus excelent acvariului plantat, dar și decorului. Atașează Microsorumul de alte decoruri pentru a ajuta la crearea unui mediu cu aspect mai natural în acvariul tău. Peștii și creveții adoră să se ascundă și să se joace în el. Plantele mature sunt un loc minunat pentru peștii tineri sau timizi în care să se ascundă. Crește lent, deci nu consumă o cantitate mare de nutrienți, dar utilizează cel puțin o parte din nitrații din acvariu, ajungând la menținerea coloanei de apă curată. Există vreo dimensiune specială de acvariu pentru Microsorum? Chiar nu aș pune un Microsorum într-un acvariu mai mic de 30 de litri de apă. Crește încet, dar poate ajunge în cele din urmă destul de mare. Am Microsorum matur cu frunze care au o lungime de aproape 30 de cm, iar baza plantei este ușor peste 20 de cm. Această plantă ar depăși complet un acvariu de 30 de litri. Ce pești putem ține cu Microsorum? Fiind o plantă foarte frumoasă, se pare că nu este foarte gustoasă. Ăsta e un lucru bun. Înseamnă că o mulțime de pești erbivori, precum carași, ciclidele pitice sau pleco, nu vor mânca planta, dar o pot desprinde și chiar muta prin acvariu. La ciclide nu vă pot spune cu exactitate dacă planta poate rezista. Sunt ciclidele de dimensiuni mai mari, precum Severum sau cele africane, pentru care planta poate fi gustoasă și ușor de mâncat. Deci nu pot garanta, dar merită încercat. Parametrii apei pentru Microsorum pterosum. Poate tolera apă care variază de la apă moale la modera grea, precum și o gamă largă de pH. Am văzut că este folosit în acvariile de tipul Blackwater, cu aproape nicio duritate și cu un pH de 6,5. De asemenea, am văzut că merge la fel de bine în acvarii cu apă dură, cu un pH de 8. Aceasta este frumusețea Microsorumului, poate fi ținută în orice condiții. Cum o plantăm? Unul din lucrurile pe care le ador cu adevărat la această plantă este că va crește în orice loc din acvariu, deoarece nu trebuie să aibă lumină puternică sau să fie plantată în substrat. Îl puteți planta aproape oriunde și va crește. Secretul este să fie foarte bine așezată sau prinsă într-un loc, astfel încât să rămână acolo unde vrei în acvariu. În caz contrar, va fi purtată de curenți prin acvariu până va găsi un loc în care îi place, de obicei lipit de admisia filtrului. Trebuie legate de o piatră sau lemn cu fir de bumbac sau fir de pescuit. Din moment ce Microsorumul este o plantă epifită, rădăcinile sale sunt foarte bune la ancorarea plantei de aproape orice suprafață pe care o ating. Tot ce trebuie să faceți este să legați larg rizomul de decor, cum ar fi de o bucată de lemn sau de piatră. Se poate lipi și cu superglue gel. De asemenea, dacă aveți lemne sau pietre care au mici deschizături în ele, puteți îndesa rizomii plantei și vor crește acolo. Cum să alegi o plantă sănătoasă de Microsorum în momentul în care o cumperi? Verificați dacă există frunze cu urme brune de jur împrejurul marginilor. Întreaga frunză trebuie să fie de un verde închis. De asemenea, aruncați o privire la rizom. Un rizom sănătos ar trebui să fie de un verde închis, fără niciun fel de urmă brună. De obicei, Microsorumul este tăiat dintr-o plantă mai mare, cu doar câteva frunze atașate la o bucată de rizom. Frunzele pot avea doar câțiva centimetri lungime. Acest lucru este complet normal. Pe măsură ce rizomul va crește, vor apărea frunze noi, care vor crește pe măsură ce planta se va maturiza. Cum să crești și să o faci să prospere? Microsorumul este într-adevăr lipsită de importanță și nu necesită condiții excepționale. Iluminarea de bază și fertilizarea minimă sunt mai mult decât suficiente
pentru a-l maturiza și transforma într-o plantă sănătoasă. Nici nu trebuie să aruncați o grămadă de bani pentru un sistem de CO2. Cerințe de iluminat. Microsorumul necesită doar lumină scăzută. Va crește fericit în lumina care ar ucide complet alte tipuri de plante. De asemenea, poate tolera o lumină mai intensă și va crește mai repede sub lumini mai puternice, dar nu este obligatoriu. Fertilizare. Nu este neapărat necesar, dar va crește mult mai rapid dacă utilizați un fertilizant lichid. Eu folosesc Prodibio BioVert Ultimate și Prodibio BioVert Plus de 3 ori pe săptămână, alternând, câte 2,5 ml în medie pe zi. Utilizarea CO2-ului. Chiar nu ai nevoie de CO2 pentru a crește această plantă. Desigur, va crește mai repede dacă îl folosiți. Cum întreținem microsorumul? Această plantă rezistentă nu are nevoie de multă întreținere. Ocazional, puteți avea câte o frunză mai bătrână. Pur și simplu puteți tăia cât mai aproape de rizom, după care puteți arunca frunza. Topirea. Acest lucru este cu adevărat comun atunci când este adăugat pentru prima dată într-un acvariu nou. Frunzele vechi au o perioadă mai grea de adaptare la noile condiții de apă. Se pot tăia, iar în locul lor vor crește frunze noi. Pete negre sub frunze. Acestea nu reprezintă nicio problemă. Petele maro închis sau negru de pe partea inferioară a frunzelor sunt normale. Înseamnă că planta adultă este pe punctul de a da naștere la plante noi. De obicei, pe fiecare punct sau loc negru se va dezvolta o plantă nouă. Propagare. Propagarea plantelor este procesul de creștere a plantelor noi prin germinarea semințelor, înrădăcinarea butașilor sau împărțirea bulbilor sau a rizomilor. Propagarea microsorumului este foarte simplă. Odată ce vedeți plantele noi că încep să se formeze pe frunze, așteptați până când au format mai multe frunze și rădăcini. Le puteți desprinde de pe planta mamă, le legați de lemne sau pietre. Vor începe să crească singure cu foarte puțină răbdare. Puteți tăia o secțiune de rizom care are câteva frunze atașate. Fiecare bucată de rizom pe care o tăiați va deveni o plantă nouă. Puteți să le legați sau să le lipiți în acvariu și vor începe să crească. Microsorumul este potrivit pentru tine? Eu nu pot spune dacă este potrivită pentru acvariul tău. Nu pot ști dacă îți place. Microsorumul este cu adevărat ușor de îngrijit. Nu ai nevoie de o configurație fantezistă. Și practic este rezistentă la orice bombă de acvariu. Există mai multe varietăți diferite, astfel încât să puteți avea forme și texturi diferite în acvariu, pentru a face lucrurile mai interesante. Este într-adevăr un mare plus pentru acvariul tău. Cam atât despre microsorum, această minunată plantă care are cu siguranță un loc în acvariul tău. Nu uita să-mi dai un like. Dacă nu ești abonat, sper că te-am convins să te abonezi și nu uita să apeși butonul de notificări. Ne vedem curând cu un nou articol.